Fac asta chiar să-ți dau lecții. Oi, săracu, ești viu, mă? A, e viu, e ok. Mergi mai departe. Dar tu pe să nu cu motocicleta? A, nu. Bă, criminalule! Ei bine, oameni buni, bine v-am găsit aici la un nou episod din GTA 5 Online cu Costache, frate, în care vom face o cursă între Beetle-ul meu și Fiat-ul lui 500, sau mai bine zis, între broscuța originală versus broscuța fake, Costache. Hai salut, frate! Bine ai venit așa la un nou clip, Costache. Ceva, mă, ești fugăreț? Faci mișcare? Ei bine, oameni buni, pentru început, nu uitați acolo de butonul și de like, desigur, și cel de subscribe. Și nu știu, spuneți și voi în comentarii care mașină arată mai bine. Stai, Costache, nu pleca, frate, take it easy. Și vreau să vă zic, băieți, că mașinuța lui Costache, dacă o cauți pe shop, mă, nu mai găsesc, mă înțelegi? Nu știu sigur dacă a fost doar un fel de cadou pe GTA, dar nu mai găsești pe shop, frate, știi? Știu că mă așteptați voi în episodul trecut și mi-a spus că Fiatul lui Costache, de fapt, e broscuța, dar de fapt nu e, știi? Al lui Costache e un Fiat, așa, 500, cum ar veni, nu, Costache? Bă, Costache, vreau să mergem să o tunăm. Bine, eu o să o tunez doar ca aspectul, o tunez și la motor, pe a ta, bine, o ai deja tunată. Și vreau să mergem pe Cilian, mă înțelegi? Să facem o cursă care e mai rapid, frate, sau bine, poate mergem și pe aeroport. Hai, tată, vino încoa. Dar nu știu, la prima vedere arată mai, a mea arată mai bine, nu știu, reține, dar na. Vino așa după mine, frate, vino după mine, toată că te duc eu, știi cum? Te duc să te arăt cum e lumea bună, mă, Costache, mă înțelegi? Bra, mea, sincer. Vino, pe ce e, mă, tuning-ul, amice? Vino încoa, toată, că te duc eu la oameni buni. Vino, mă, încoa. Tași din gură, tași, bă, din gură, vino încoa. Hai, amice, vino încoa să o tunez și eu. Dar tu vreau să-i faci și motor și tot ce vrei, bagi tuning. Eu nu-i bag nimic la motor, ca să faci tu un mic avantaj, că na. Măcar eu de design să fie a mea. Bă, sincer. Sincer să fiu cu tine, Costache, și chiar nici măcar nu te mint, crede-mă că aș vrea să am un Beetle de ăsta în colecția mea de mașini. Nu știu de tine. Gen, e o mașinuță clasică. Fac cu minte, băi, extraterestrule, te chitezi, frate. E o mașină clasică care, în timp zic eu, Costache, că o să-i crească, o să-i bubuie prețul, știi? Nu știu de tine. Îți place? Ai vrea să ai așa ceva în colecție? În colecție, dacă e. Bă, mașină nebună. Zi, mai vrea? Nu. De ce n-ai vrea? Nu o să-mi permit. Bă, să știi că acum nu e atât de scumpă, că să zic în vreo 20-30 de ani o să... Mamă, Costache, ce fă, mă? Bă, ce colecție să-și facă, mă, Costache, că la așa face cu volanul, mă înțelegi? Bă, Costache, băiesc că n-ai covrigul în mână, take it easy, frate. Eu zic că o să-i bubuie prețul la mașina asta, adică, sincer, e o clasică care, nu știu sigur dacă are bordul gen lipit de caroserie, dar... Păi e faină, e ceva mai unic, știi? Ceva ce nu prea a făcut Volkswagen, să zic, știi? Hai, tata, să le tunăm să fie bine ca să nu fie rău. Știi că am învățat o schemă, am văzut pe TikTok. A, las că nu mai mi-a ieșit mie schema. Știu că dacă pornești pistolul, gen, când intri în garaj, te bagă rapid, fără să mai da chestia asta, știi? Lucrează, frate, eu îi pun funeșii de astea, dar nu îi pun la motor, nu? Așa, asta ne-a fost discuția, nu, da. Costache? Păi stai și un pic, ce faină e asta. Splitter, tată, splitter. A? O prelungire, tată, prelungire agencia. Ioi, bă. Ce e, mă, asta? Uite, mai pun antena să întreb pe instate. Alo, 10 echipaje, avem și noi poliție pe drum? Bă, pot ușura, a? Uite, pot să-i pun o schemă de asta așa. Gata, dată, prelungim și noi în șmecheria. Bă, la motor am zis că nu-l modific eu, da? Bă, evacuare îi pun și eu ca să mă simt și eu mai bine, Costache, că nu modifică teoretic puterea foarte mult. Și oricum, evacuare cred că ai pus și tu, nu? Le pun pe astea că sunt mai fain așa, big. Sunt big, Costache. Înțelegi? Bă, fender. Costache, bă, cât de tare arată mașina. O să-i pun extensia. Atat, așa cu extensii, mă înțelegi? Bine. Ia, la capătă ce poți? A, pot să fac, poți să-mi pun niște faruri, da? Nu știu dacă arată neapărat bine. Nu văd așa, sincer, nu văd. A, poți să-i pun Lopez. Ce pui, mă, în bas joc de mașină, Costache? Pult, lasă-mă să văd ce horni se potrivește. Oh, bine, Polivari. Bă, nu știu dacă aș vrea să o fac neapărat așa, gen mai... Uite, aș vrea ar merge asta cu rugină, sincer. Ce se pasă cu flori? Știi că era un mod înainte, Costache, să spui abțipil de cu flori peste rugină? Da. Știi mod aia? Cred că aș putea să fac și eu așa, dar nu știu dacă ar merge așa cu florile. Cu florile d'albe, Costache. Era fain să-mi dea niște broscuțe, mă. Bă, interesant livery-ul ăsta cu flori. Cred că l-aș pune ceva mai interesant, știi? N-am făcut nicio mașină așa. Facem, punem număr de matriculare ca să fie bine, să nu fie rău. Bă, și cred că o las, aș face o... Aș lăsa o pe alb, așa. Dar nici un negru nu m-ar supăra. Galben cu alb, tată. Bă, cred că ar merge un galben cu alb, a? Bă, nici roșu n-ar arăta rău. Dar, sincer să fiu, nici roz n-ar arăta rău.
Nici portocaliu. Bă, dau toate culorile bine pe mașina asta. Dau un maroniu, tata, așa. Da, nu, ăla albă, ca să nu ne supărăm. Trimurile. A, poți să colorezi interiorul cu ăsta. Bă, cred că îl fac tot așa gold ca să fie full gold. Hai să găsim goldul ăla, băieți. Bine, voi acum când tunez mașina nu prea vedeți, dar nici nu cred că vă interesează să zic așa prețurile. Bine, prețurile la vedeți, dar ca idee, ia să vedem. Nu pot să-l fac gold, bă, chocolate green, take it easy. Uite, ăsta seamănă un pic. Da, bronzul ăsta cred că e cel mai potrivit, că dacă n-avem gold. Da, e ok, Costache, e ok, roll cage. Bine, tată! Scaune sport? Bă, nu prea aș pune un scaune sport. Gen așa, un roll cage ăsta caterincos ar merge, dar nu mai mult, știi? Nu mai mult că lupa ne bate în joc, de aia vorba aia, roof. Da, tată! Aia nu știu dacă neapărat arată bine, dar... Mergi la surf, da, Costache, ai fost vreodată la, pe o placă de aia de surf? Ai fost, Costache? Da, nu. Bă, nici eu n-am fost, dar mi-aș dori să mă dau cu placa de surf. Na, nu-i punem de asta că le strică. Ia te dată, praguri. Eu, bă, cu motorina. Cu motorina la purtător. Bă, cred că-mi plac ăsta de carbon, sincer, așa, basic, de astea, spoiler. A, nu, e urât rău asta. Ce pui, mă, cine își pune spoiler pe mașina asta, băi? Oamenii. Costache, okay. Du-te, bă, că am pus camber pe asta, ești nebun, transmisie, o lăsăm așa, că am zis că îi dăm avantajul lui Costache. Bă, roțile de la așa, poți să le colorez? Nu pot. Nu pot nici așa, smoke-ul vreau să-l fac maro, brown. Așa, tată. Windows, nu foarte fumurică, nea poliția, mă înțelegi? Gata, Costache, ia uite-mă. Stăm pe spate acum, Costache, stăm pe spate. A? Bă, ce are acolo în față? Bă, are o floare. Lol. Ce mă, Costache, unde ești? Ai curat? Ia uite, Costache, ce mi-am făcut aici, a? Cașterinca, așa zi tu? Cum e? Fiare vechi. Păi, fiare vechi ca fiare vechi, Costache, dar tu știi cât valorează mașinuța mea? Bă, uite tu un pic la suspensie, frate, ia, câte ceasul? Tare, hai că mai stăm un pic. Uite-te tu, frate, la suspensie, adică, uite, Costache! Costache, tată, ce-i spui tu la mașina mea? Bine, nu știu dacă a dat foarte bine cu florile astea pe ea, dar, mă rog, ai prins tu ideea. De la spate, ca... vino și tu să ne uităm așa un pic la ele, vino încă în spate. De la spate, care arată mai bine, ia zi? De gen, fără să zici că a ta e mai faină, că, da, bine, cum consider tu, dar eu zic că cel puțin din spate, a mea e mai faină. Ce zici? Care? A mea. De ce a ta? Zi de ce? Nu-mi place chestia asta, gen... Ce nu-ți place? Modelul ăsta de la portbagaj. Ok, da, dar al tău e mai împătat, al meu e mai așa, mai cu rotunjel, Costache. Putea să nu le spartă. Restul îmi place. A, și ia să le desfaci, să desfaci tu mașina ta să vedem care arată mai bine cu ăsta deschis. Uite că acum vezi cum se deschide și portbagajul și vezi-o bine, cred că o să dea nu știu, dar ok, deschide ca să vedem cum e și în față și în spate. Care e mai fain, Costache? La mine vii aici, bagi cheiul ăsta și gata, ești nebun. Bine, la tine e motorul mai mare, că tu l-ai tunat, eu nu l-am tunat. Știi? Pe bune? Ia să vedem în față. Bă, în interior sunt cam la fel. Bă, cine mă acolo? A, un fel de de-aia aerotermă. Tu ai aerotermă, Costache, tu n-ai încălzire, frate. Tu în loc să te încălzești, răcești. Ia zi, mă, tu ai cauciuc de schimb, Costache? N-ai. Îmi pare rău. Care e mai faină? Nu mai prea bună, nu trebuie. Ce vorbești, mă, faci pană la prima intersecție. Bă, Costache, eu zic că putem să mergem pe Ciliad, așa, o cașterincă. Am închis portbagaj. Ce m-am închis portbagajul? Bă, ta e și rezistentă, Costache, adică nici nu se rupe. Lasă doar așa că e mai aerodinamică. Hai pe Ciliad, amice, hai. Să vedem care ajunge primul pe Ciliad, câștigă premiul cel mare. Și la fel, bine, tu o să ai avantaj pentru că ți-am zis, ai motorul tunat. Eu nu l-am deloc, că nu puseai nici transmisie, poți să pleci, Costache, dai. Hai că te las să pleci înainte. Dai, mă. Nu, dai, mă. Hai, bine, trei, hai de la stradă atunci. Aoleu, cum pleacă a mea, ești nebun, e furioasă, Costache. Uite-ți tu la suspensia asta, mă, Costache, mă. Hai, tată. Hai, zi tu. Hai. Ia uite-o. Hai, mă, dă-i, că tu ești cam lent așa. Hai, Costache, că tu la prima intersecție, a doua intersecție ești mort. Vrei să vezi? Bine. Știu că e adevărat. Fără sabotaj, ok? Da. Bă, dar lentă e a mea. Aha, seamnă de tine că la prima intersecție, eu sunt la prima intersecție mort. Bă, dar știi ce nasoane, gen, când ai nimic la motor? Adică se observă diferența, să știi. Adică eram obișnuit și eu să plece, tata, cu demaraj. Ce demaraj, mâncați, și asta te rogi de aia să bagi într-a întâia. Îmi scapă mâna pe acolo prin viteze, Costache. Îi punem cutie de aia nouă, transmisie de VR6, ești nebun? Vreau o mașină în mine. Bă, Costache, se mai întâmplă, frate, și la case mai mari chestiile astea, știi? Acum nu trebuie să te plângi și tu, că puii mei.
Ui, mei de capră, Costac, iaoleo. Știi cum îl ratai, cum îl ocoli pe ăla? Bă, Costac, ce văd că ta cam așa cam la deal. Nu prea vrea la deal, a? Nu prea vrea. Ce va, Costac, cum dau clang? A, e că să dau fân în loc de... E, a, nici n-am clangson, se aude foarte încet. Titit! Fac eu clangson, Costac, să mă auzi. Titit! Eu uză-l pe-al Costac? Ia mai zi... Hai, dai, puse un pic frână. Da, stai să auzi ca clax. Da, să nu dai cu bombe în mine. Nu, da. Hai zi. Dai, continuă că e cursă, Costac. Ba, pe mai faină gen în clangson, dar... Nu prea mi-au plăcut mie niciodată clangsonele astea custom. Adică mi se par bădărane și încerc, știi pe ce le-aș pune? Pe alea de armată le-aș pune, așa la mișto, știi? Zi tu când ar fi fain, te duci tu frumos cu tancul și na. Ce zic, aoleo, aoleo, tataie, take it easy. Aaa, mă lua nebunul, bă. Mă lua, hamas. E ce mă cuci, Costache? O iei pe scurtă, aoleo, o iei pe scurtătura, Costache, a? Nu, am uitat să pun frână. Ce mă cuci, Costache? Bă, să știi că a fost bună ideea ta cu scurtătura, cred că. Cred că a fost bunicica, să știi. Bă, gândește-te așa, în felul următor, Costache, că... De ce sunt eu curios, Costache? Nu. Cred că mașina ta valorează 1.200.000 acum, și de ce? Nu mai poți să o cumperi de pe shop. Și cred că dacă să o vinzi, cred că e 1.000.000 pe ea. Deci dacă vrei să o vinzi, Costache... Te blocași? Da. Bă, Costache e incapabil oricum să ar... Hai, te aștept așa un pic să-ți mai dau un avantaj, oricum. Dar nu te înțeleg, tu niciodată nu câștigi o cursă. Ai curse, mai câștigi alea parcurs, dar... Hai bă, iar te blocași, mă? Aoleo, Costache... Ies la pensie și bine, și eu și mașina, ești nebun. Bine, mașina deja a ieșit de mult la pensie, probabil, dar ai prins tu ideea. Nu, Costi, mi s-au spart cauciucurile, nu, hai înapoi. Nu, hai, că mi s-au spart cauciucurile, Costi, așa merg. Hai că acum ai avantaj. Dacă nici acum nu mă bați, Costache, cu roțile sparte, eu, pe bune, Costache, fac, mă demisionez. Nu m-a întrebat de unde demisionez, dar puii mei. Dacă nici acum, Costache, că eu când iau curba trebuie să mă și întorc. Mă întorc, deci dacă nici acum nu câștigi. Câștigi 100%. Aha. Deci și tu le-ai sparte, mă? Nu. Și atunci? Sunt prost la condus. Dar nu mai face de... ce-a făcut și cu mâna ta? Ce să zic? A, și eu la fel, la mine măcar... Aha, eu nu mai ies de aici, să știi. Ce urmă cu motoarele tale? Săracu. Hai mașină, dă-i acolo de maraș, tată. Nu mai vine. M-au lăsat în pace, l-am sunat pe frate meu. Hai Costache, că te iau din urmă. Cu bătrânica mea, bă, zici tu că e urâtă. De ce mai frumoasă mașină pe care ai văzut-o în viață, dacă Costache, zic de pe acum. Care e cea mai frumoasă mașină pe care ai văzut-o gen în real life? Nu știu. Ce Ferrari mi-a plăcut mult. Unde l-ai văzut? La noi în oraș sau când te-ai dus? Pe bune? Ia uzi, bă, Costache, înseamnă că tu stai pe acolo, pe la aia, cu mulți bani, cu de-aia, a? Unul galben. Ferrari galben pe bun? Da. Nu te cred, cu numere de la noi din oraș, gen? Da. Galben? Bă, din câte știu, Ferrariul de obicei e roșu, dar mă rog. Galben, știu că și-o video pop avea, îl făcuse galben, dar, Eu așa văd Ferrariul, parcă Ferrari e reprezentat de culoarea roșie. Ce faci, Costache? Holy! Mă, de ce ai trecut de mine, nu puteai să te lovești, nu puteai să te lovești tu de mine. Păi nu, Costache, că m-am gândit că dacă mă lovesc, fac o... Gafă. Faci o bubă. Aoleo, tataie. Bă, tu deloc nu știi să conduci. Eu te-l pas. Fii aia în Costache, fii aia. Ah, mă rată. Îl ratai de fapt. Bă, uite cât de fain e lăsat asta mică pe burtă. Și ăsta e liniștit. E fain aici, Costache, ia. Hop. Bine. Hai, Costache, ce faci? Bă, Costache, dar tu chiar nu ești, bă, în stare să câștigi tu o cursă. Bă, Costache, trebuie să-ți dau leg... Ioi, săracu, ești viu, mă? A, e viu, e ok. Mergi mai departe. Dar tu pe să nu cu motocicleta? A, nu. E, nu. L-a apărut. Lasă-l, mă, că e sănătos. Văzui că se ridică, nu e mort, plecai mai departe, știi? Ia vezi toată cum e aici pe tunel. Fii, acum când ieșim pe partea alaltă nu mai plouă, vrei să vezi? Intrați și tu în tunel sau încă nu? Aproape, gata. Ia uite, tată. Fii, încă aici nu o să mai plouă. Hai că nu mai plouă dacă e. E furtuna aici, Costache, nu că plouă. Bă, dar știi ce ar fi fain ca în GTA așa să poți să setezi tu ce vreme vrei, știi? Gen, dacă vrei să faci tu o poză, dă-i tata sau măcar să bage foto mod, știi? Zic Costache că n-ar fi fain. Nu știu ăla, dar sunt de acord. Gen, să bage foto mod cum e pe Forza, știi?
Bine, pe Forza, de exemplu, nu poți să schimbi vremea, gen în fotomod, dacă ai idee, poți să-ți dai, de exemplu, să nu mai fii mașina lovită, știi? Aia da, aia da, Costache, aia da. Hai amice că dacă te blochezi aceea Costache, știi că noi am mâncat cu broscuțele aia de Y2, gen pe zăpadă, atunci era cam imposibil. Dar acum trebuie să urcăm. Urcă tate auto. Nu se clintește Costache, urcă valvârtej. Aș putea spune, a? Ioi bă cât de fain se vede pe aceea că te duc soare pe aceea Costache. Aici Roman. Stai că mea nu mai urcă acum, mă opri ca prost aici în pantă. Aha, urcă tate că trasei frâna de mână, băgai intra a doua. Ha, plecai cu a doua de pe loc, Costache. Așa mai face bunica mea câteodată la golf. Pleacă cu a doua ca să nu mai schimbe, știi? Parașută. Bă, Costache, lasă-mă cu parașuta că eu nu mai pot să urc. Că dă-i din greșeală, numai așa. O scos din greșeală pe liber și îmi sări, de fapt îmi sări din viteză, știi? Și nu mai urc acum. Dar știu acolo, facem și noi o poză. Dar bine, sper să nu mai ploaie. Hai, tată. Bă, dar uite și tu ce urât, îmi intră broțile prin aripi. Pă bune GTA, pă bune Rockstar. A, wow, Costache, pă bune. Unde ești, mă, Costache, faci și o poză? Ai, Costache, că-ți dau așa un boost. Tu mai ai și mașina tu dată. N-am cum să-ți, dacă nu te apuc, nu te ajung. Bă, sincer, broscuța asta chiar mi se pare faină, dar gen modelul ăla mai nou de Beetle, cum ar veni, gen de Volkswagen Beetle, chiar mi se pare urât, genul ăla din 2000 plus, știi? Pare mai urât el, cel puțin din față, și mai ales oglinzile alea și cu spoilerul ăla, gen cum mai pun câte unii. Bă, chiar strigi mașina, sincer să fiu, Costache, nu? Fiecare cu gusturile sale. Da, așa este adevărat, știu ce zici, dar pui mei. Știu vorba aia, gusturile nu se ridică. Ce mă, e pe arătură? Bă, Costache, nu-ți mai bate, băi, joc de mașină, frate! Îți mai spune cineva Costache în afară de mine? Nu. Bă, te simți unic, acum ești un... Bă, criminalule! Dacă era un drum, ce să le fac? Ia uite-l pe ăsta! Bă, lași un fum în spatele tău, merge droaga aia ta de zici că merge pe cărbuni! Asta că vrei să vezi o schema? Vrei? Nu. Ai văzut schema? Ți-a plăcut? Mai vrei una? Te rog să nu. Măcar să ajungem sus. Bă, de ce nu bubuie? Nu mai bubuie în aer? Ia stai. A, bubuit până la urmă. Nu, ca nu te bubui, sunt cu minte, Costache. Ce prost. Din greșeală să mor dacă am vrut să o pun pe tine. Hai jos, hai să coborăm. Bă, nu, pe aici nu. Costache, eu fac și parkour cu mașina asta. Ar fi fain o hartă de parkour cu mașinile astea noi. Nu pica, nu pica, nu pica, nu pica. Bă, nenorocitule, noroc cu mașina mea că te opri. Hai, du-te primul, du-te primul. Nu, du-te tu. Du-te tu. Hai, facem în Oceanul Pacific, vrei? Bine, hai. Încep de la tine, da? În Oceanul Pacific, a ieșit Costache în slip. Și pe coada lui scria, ieși afară dumneata. Tu ai ieșit, de ce trebuie să mă duc primul? Are? Hai Costache. A bă, și tu băi. A bă, ce faci mă? Aștept, stai să-mi iau vântul de asta. Băi, hai mai repede că vreau să te văd. A bă, cobor și tu azi. Hai, ho, ho, ho. Ah, nu merge. A mă, hai, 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 mașina, frâna. Eu nu mai am far. Te deblocai eu, Costache. Cu plăcere, frate, dar nu vrusei, bă, vreau să te văd și-o când bubui. Bă, iar acum sunt... Eu te farul meu, Costache, eu te farul meu. Hai, Costache, ești pregătit să mori? Da. Mă bucur. Na. Hop! Hop! Bau. Intrașul, iată. Te pare ție, bradere. Intră în apa mării și nu te teme, ai să înveți să noți. Ah, n-a ieșit printre sirene. Dar băieți, în mare parte cam o să fie episodul. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, înțeleg acolo de multe like-uri. Eu am fost Mătălin, a fost Costache și ne vedem data viitoare. Vă pup, pa, pa! Wow.